Sunt Iurie Levcek, sunt directorul general al Centrului Bucovinean de Artă pentru conservarea și promovarea culturii tradiționale românești și mai sunt și directorul Școlii Populare de Artă și Civilizație Românească din Cernăuți. De fapt, unica școală de acest gen din Ucraina. Câți, câți etnici români învățați aici la școală sau participați? În momentul de față, cursanți sunt peste 90. Numărul s-a scăzut drastic pentru că am trecut prin acea pandemie. Mai nou, ea că trecem printr-un război, prin majorarea prețurilor la carburanți și marea majoritate a părinților nu-și pot permite să aducă copiii de la 50, 40, 60 de kilometri copiii la școală la noi. Ne-am gândit acum la o strategie nouă. Cred că o să avem zile externe, cum le-am numit noi, o să plecăm în sate, avem mașină, centru are mașină, a fost procurată, achiziționată printr-un proiect european, cu ajutor financiar european, și o să mergem o zi spre exemplu, la Horbova, o zi o să mergem la Pătrăuț, o zi o să mergem la Petrașivca, la Mehureni, cum zicem noi, și sperăm așa să ne păstrăm copilașii, pentru că sunt foarte mulți copii talentați, copii care trebuie să promovați și care în mediul rural nu au această posibilitate. Câți, o cifră estimată a românilor din Bucovina de Nord este aproximativ jumătate de milion, corect? Sau... Din Bucovina nu. Din Bucovina eu cred că din Bucovina sunt în jurul la 300.000. În jurul la 300.000, jumătate de milion, cred că dacă luăm în considerație Maramureșul istoric, Transcarpatie și Bugeacul, care nu mai știu, sunt români, sunt mare majoritate acolo se declară moldoveni încă, dar suntem peste jumătate de milion împreună. Dumneavoastră locuiți și activați în Ucraina de toată viața. Da. Ce s-a întâmplat recent cu războiul declanșat de Rusia? Ne puteți povesti o mică istorie aici? Pentru oamenii spălați de crede propaganda rusească, care cred că NATO a declanșat războiul, că Ucraina a declanșat războiul. Nu cred eu. Eu n-am întâlnit aici la noi așa oameni. Da. La noi nu sunt așa oameni, sunt oameni care sunt pierduți un pic, adică sunt influențați de acea propagandă, dar nu putem să numim spălați pe creier, pentru că oamenii cu rațiune își dau seama și văd lucrurile pe față și nu are rost. Cel care nu vede, cel din Rusia, pot să spun că e spălat pe creier, pentru că el nu știe cum noi trăim aici. El nu știe că la noi nu a existat huntă, sunt unele divergențe, unele probleme, ca în fiecare stat, dar nici fasciști aici n-au fost niciodată, nici huntă, cum numesc ei, n-a fost. Nici rușii. Uitați-vă că rușii, deci ucrainenii de etnie rusă, spun că noi nu v-am chemat, noi nu am necesitat ajutorul vostru și nici măcar așa ajutor n-am necesitat niciodată. Adică rușii fac niște crime, deci sunt crime de război, sunt crime groaznice, crime împotriva omenirii, pentru că ei nu luptă armata, ei luptă cu oamenii simpli, cu oamenii de rând, cu oamenii, cu populația civilă. Și acest lucru este înjositor, este umilitor pentru așa o numită nație care să avea una dintre cele mai puternici și cu cea mai bună armată sau a doua, cred că e a 22, nu e vorba despre asta, e vorba despre aceea că acel război rece care a zis că s-a terminat, înseamnă că nu s-a terminat. El undeva s-a voalat, a mocnit și acum iarăși cu un nou val a pornit viteză și-a luat viteza. Zic eu că oricum Rusia nu are nicio perspectivă să acapareze, dacă îmi permiteți, sau să ia sub control Ucraina. Treptat, ucrainenii își iubesc pământurile, își iubesc patria, își iubesc și nu vor lăsa acest lucru. Chiar dacă rușii ar și fi găsit aliați care i-ar fi aprovizionat cu necesarul armament, războiul de partizani în Ucraina o să-i distrugă. Și românii, etnicii români din Ucraina susțin lupta Ucrainei contra ocupației rusească? Da,
susțin foarte mulți români, sunt plecați și sunt plecați voluntari La front. la front. Sunt foarte mulți chemați, da? Dar sunt și foarte mulți plecați din propria dorință. Sunt și români care spun că patria mea e aici și nici de cum nu Donetskul. Sunt și așa români. Am vorbit despre crime de război. Cernăuț acum are poate jumătate de ore fără curent electric. Asta este o crimă de război pentru că sunt oameni de rând, copii, bolnavi, bătrâni, care Așa sunt este. afectați de această bombardare. Corect? Așa este, suntem afectați toți. Psihic, psihologic este extrem de complicat. Este foarte greu pentru oamenii cu sănătatea șubredă, pentru că să stai câte 4, câte 6 ore uneori în frig și fără un pic de apă caldă sau un ceai sau nu este chiar ușor. Cum este situația în școlile de limba română sau de limba ucraineană aici în regiunea Bucovina? Situația este fără schimbări în ultimii 4-5 ani. Tot luptăm împotriva autorităților ucrainene să ne lase în pace, așa măcar cum a fost Uniunea Sovietică, deoarece Uniunea Sovietică a fost stat dictatorial. Noi am avut 120 de școli. Bine, înțelegem perfect că este criza populației, să spunem așa, da? Dar demografică, dar asta nu înseamnă că trebuie să rămânem fără școli în limba română și dreptul nostru ca populație baștinașă este să ne cerem să fie respectate aceste drepturi, pentru că în Constituția Ucrainei scrie clar că minoritățile naționale au dreptul să-și facă studiile în limbile proprii, deci în limba română. Nu să învățăm limba română, dar studiile să ne facem în limba română. Și vreau să vă spun că eu sunt de părerea că acel articol 7 din legea Ucrainei despre educație trebuie să fie abrogat, pentru că ne încalcă grosolan drepturile noastre ca minoritate. În acest moment greu, ce fel de susținere sau de apărare chiar vine din România pentru această regiune Bucovina? România foarte mult ne ajută. În primele luni ale războiului, românii erau trup și suflet alături de noi. Ajutoare au venit în primele luni de război colosale, deci au venit mii și mii de tone. E altceva că administrația regională au furat ce au putut și au vândut ce au putut. Asta e altceva. Vor ocupa de ei serviciile sau organele de drept ca să depisteze toate aceste lucruri. Și eu cred că vor fi depistate aceste lucruri și vor fi pedepsiți ca alții să nu-și poate permite așa ceva, pentru că pentru cineva este război, dar pentru cineva e mamă dragă, știți? Unii suferă din cauza războiului, alții pe baza voiele oamenilor își fac averi și business și câte și mai câte. Deci, și numai România, Europa ne-a ajutat foarte mult. Spre exemplu, Asociația Românilor din Italia au adunat zeci și zeci de tone de ajutoare ca să ajungă aici la noi și îmbrăcăminte și încălțăminte și igienă, pentru igienă, produse și alimente.